Bă, ăștia cu BMW-ul chiar n-au semnalizare, frate. Probabil nu toți, dar, bă, semnalizați, naibii, folosiți căcatul ăla de manetă. Da, uite și pe ăsta. A văzut aseară că a fost poliția oprit aici. A luat exemplu, bă, dacă poliția poate și el. Păi nu? Ce rost are în altă parte? Și acum fentează intersecția și trece și parcă vezi când taie calea. Tu n-ai, mă, semnal? N-ai semnal? Te înțeleg că mi-ai făcut loc, dar n-ai semnal? Bă, pe Ștefan cel Mare aglomerație și când n-ar trebui, frate. Deci zona asta s-a dus naibii de tot. Dacă n-ai motocicletă sau un mijloc de transport din ăsta care se poate strecura, trotinetă, bicicletă, bă, ești mort. Ești mort. Asta e o zi din București. O zi de trafic bucureștean. Efectiv, orașul ăsta e supra-saturat, nu ai ce să-i faci. A ajuns la nivelul în care, efectiv, numărul mașinilor din trafic este atât de mare încât cred că ar mai trebui 10 autostrăzi numai în București. Pe 10 benzi fiecare sens, ca să se poată circula normal. E horror. E 1,43 și București este foarte aglomerat. În urmă cu câțiva ani de zile parcă nu era așa. La orele astea era mai liber, circula, era mai ok. Da, acum și da, ne lipsește și bun simț în trafic. Ne lipsește bun simț în trafic și șoferii se ceartă între ei, se bat, se omoară. Nimeni nu mai acceptă nimic. Nu ne mai acceptăm greșelile unii altora. Efectiv am ajuns în punctul în care fiecare încearcă să ajungă din punctul A în punctul B și traficul fiind atât de aglomerat, șoferii nu mai rezistă, nu mai au capacitatea de a putea să reziste unui asemenea stres, pentru că este un stres. Și ajung în puncte critice în care, efectiv, și dacă arunci cu o scamă pe el, se enervează, se dă jos la tine și în cele mai multe cazuri nu se termină chiar bine, cel puțin în orașul ăsta. Am văzut că s-a păstrat într-un fel sau altul un respect față de motocicliști, dar și sunt mulți șoferi care fac asta, cum sunt cazurile astea două. Mulțumesc frumos! Îți mulțumesc frumos și ție! Sunt șoferi minunați care lasă motocicliștii să treacă. Sunt foarte puține răutăcioși. Mulțumesc și ție, mulțumesc și ție! Îți mulțumesc și ție! Uite, și ție îți mulțumesc! Cât? Au fost câteva cazuri, dar în 50 de metri. Băi, îți mulțumesc! Chiar dacă voi nu mă auziți, eu vă mulțumesc în sinea mea. Și ție îți mulțumesc. O să fie un episod de mulțumire pentru șoferii care într-adevăr fac loc, deși nu sunt obligați. Mulțumesc frumos iarăși că ați fost băieți de treabă și m-ați lăsat să trec. Mersi. Da, ce tare. Foarte mișto. Dau seama că noaptea se vede foarte bine dacă ziua se vede așa. Ce drăguț. Și bănuiesc că are și semnal pe ea.
Uite, Mercedes-ul ăsta a încercat să-și facă rezervor pe dreapta mai jos. Cred că n-ajunge și scund. Ăla din stânga. Dacă îi dă un claxon, ce zici? Îi dă un claxon? Ce bulanțe sunt! Ia uite-l pe John. John plecat la semafor. Ia uite, mă, că nu știi pe ce parte să te duci, dai avarii și pleci după loc. Poliția locală mă lasă. Mulțumesc frumos. Mulțumesc. Bă, în cazuri de genul ăsta nu vă băgați printre mașini, pentru că incomodați traficul, lăsați ambulanța să plece. Și încercați pe cât posibil să-i faceți cât mai mult loc. Mare problemă cu zona asta. De fapt, cu toate zonele e o problemă aici. Doamne, ce de semafoare. Am zis și eu că prind semafor. Bă, ce naiba, mă, frate, desincronizate sunt. Cu cât trebuia să mergi de la primul semafor ca să-l prinzi pe ăsta? 300 la oră? Așa arată un zi în traficul bucureștean. O zi de Tux. Tux, pinguinul minune. Măcar nu durează atât de mult semaforul ăsta. Bă, voi n-aveți semafor? Să salutăm un scuterist. El nu ne salută. Sunt într-o altă ligă, băieții ăștia. Bă, are și Bucureștiul frumusețile lui. Păcat că e foarte aglomerat. El ca oraș nu e atât de urițel. Chiar e un oraș frumușel, da? Păcat că e atât de aglomerat încât de multe ori nu poți să te bucuri de el. Nu poți să te bucuri de orașul ăsta nici dacă vrei să te duci în parc. Și pentru un parc, dacă nu l-ai lângă tine, trebuie să te duci cu mașina și încep nervii cu parcările. Problema parcărilor nu o să rezolve, cred că, niciodată. Și dacă te mai duci pe străduțe de astea lateralnice, dacă le cunoști, și atunci mai scapi un pic de aglomerație, dar nu mereu te ajută. A fost o situație la un moment dat și în continuare este, în care, pentru că se lucra foarte mult pe o stradă, străduțele lateralnice erau singura scăpare și am învățat și Waze treaba asta. Și atunci strada cea mai aglomerată a devenit puțin aglomerată, iar străduțele laterale unde chiar puteai să intri și să te mai bagi și să te mai duci
au devenit cele mai aglomerate și toată lumea stătea și evitau practic prima zonă, pentru că Waze-ul e ok, mersi frumos, mersi, stai acolo, că stau și eu. Pentru că Waze-ul, na, învățase și el care e treaba cu traficul. O motocicletă în plus în trafic, o mașină în minus. Cred că singura campanie de conștientizare pentru șoferi ar fi 50 de motociclete care să stea una în spatele celelalte la semafor. Și ultima mașină să vadă până în față și să nu poată depăși. Aia e cea mai răutăcioasă campanie de conștientizare pe care o pot face motocicliștii. Bine că nu s-a gândit nimeni. Deși aș putea să mă gândesc la așa ceva. Sau nu?